Între munți și cristale. În acest vlog vom ajunge în impresionantul muzeu Swarovski, iar apoi ne vom bucura de orașul alpin Innsbruck, capitala landului Tirol. Hei, bună tuturor! Bine ați venit la un nou vlog! Am rămas dator cu un vlog de la ultimul târg de Crăciun, însă am fost plecați acasă de sărbători și am petrecut timp cu familia, așa că nu am mai filmat, dar pentru că târgurile de Crăciun din Austria țin până după sărbători, azi am ajuns în apropiere de Innsbruck. Vom vizita în acest vlog târgul de Crăciun din Innsbruck, precum și puțin din oraș, pentru că este foarte frig afară și nu vom reuși foarte mult să filmăm în aer liber. Însă am făcut un mic popas în apropiere de Innsbruck, la 20 de minute lângă, în Wattens. Se află un muzeu deschis de celebra firmă Swarovski. Este un muzeu care îmbină atât arta, cultura, cât și elementele interactive. Putem să ne bucurăm de lumea cristalelor. A fost fondat în 1995 și este un muzeu minunat care merită vizitat dacă ajungeți în apropiere de Innsbruck.
Îl puteți vizita atât în perioada iernii, pentru că oferă numeroase activități interactive de iarnă. Biletele le puteți achiziționa la prețul de 27 de euro de persoană. Dar dacă vă doriți un accesoriu Swarovski, pentru că în fiecare an Swarovski scoate un accesoriu special de Crăciun, de perioada sărbătorilor, puteți achiziționa biletul la prețul de 90 de euro de persoană și puteți să vă bucurați și de acel accesoriu. În interior, Muzeul Swarovski este format din mai multe camere tematice, fiecare cu un design complet diferit, instalații de artă moderne, jocuri de lumină, oglinzi infinite, camere întunecate pline de diamante și chiar o cameră de gheață, unde totul pare înghețat în timp. Fiecare spațiu spune o poveste și te face să te simți ca într-un vas. Un lucru mai puțin știut este că Swarovski nu produce doar bijuterii. Cristalele lor sunt folosite în modă, în decoruri de film, în candelabre celebre, în costume de scenă și chiar în optică și tehnologie. De exemplu, unele costume purtate de artiștii internaționali sau decoruri de la Hollywood conțin cristale Swarovski. O cameră interesantă din Swarovski este identitatea cristalizată. Împletitura spațială formată din fire roșu sângeriu simbolizează o legendă japoneză, care spune că oamenii meniți să se întâlnească sunt legați între ei printr-un fir roșu. Această instalație accesibilă vizitatorilor explorează dimensiuni profunde ale vieții, precum conexiunea dintre oameni și identitatea.
În exterior, muzeul continuă cu o grădină foarte frumos amenajată, unde găsești instalații artistice, un nor de cristale care plutește deasupra unui lac și spații perfecte pentru fotografii. Există și o zonă specială pentru copii și un magazin imens unde poți vedea cele mai cunoscute creații Swarovski. Muzeul din Wattens nu este doar despre cristale, ci despre imaginație, artă și emoție. Am ajuns în Innsbruck, în capitala landului Tirol. Innsbruck este un oraș mic, dar foarte cosmopolit, dar totodată și-a păstrat și farmecul tradițional prin casele care sunt bine conservate din punct de vedere arhitectural. Innsbruck a fost înființat de romani ca o așezare peste râul Inn, care se află în spatele meu. Tocmai asta înseamnă numele Innsbruck, podul peste Inn. Este un oraș foarte frumos, desprins din cărțile poștale, este înconjurat de vârfuri care depășesc 2000 de metri, deci iarna poți să vii aici la schi, poți să admiri vârfurile chiar din centrul orașului. Este un oraș minunat care merită explorat, are numeroase centre comerciale, de aceea este un oraș cosmopolit, însă poți să vizitezi și Palatul Habsburgilor, poți să vizitezi Poarta Triumfală pe care a intrat Maria Tereza, este simbolul orașului și arată puterea Habsburgilor. Vom ajunge în centrul orașului și vom vedea Golden Roof, care este un acoperiș fondat de Maximilian I în secolul al XV-lea din 2600 de țigle aurite, care este simbolul orașului de asemenea. Poți vizita foarte multe lucruri în Innsbruck și merită explorat. Centrul vechi al orașului Innsbruck este animat, dar foarte bine păstrat. Trambolina de sărituri cu schiurile, Berg Isel, este unul dintre cele mai cunoscute obiective ale orașului. Este un loc cu o mare importanță sportivă și istorică, folosit inclusiv în Jocurile Olimpice de iarnă.
Munții din jurul Innsbruckului fac orașul cu adevărat special. Lanțul Nordkette și Alpii Stubai oferă oportunități excelente pentru drumeții, schi și relaxare în natură, în orice anotimp. Domul Sfântului Iacov nu este doar o construcție, ci este simbolul spiritual al orașului Innsbruck. A fost ridicat pe o veche biserică medievală din secolul al XVIII-lea în stil baroc tirolez. Domul are o orgă impresionantă, cu un sunet care umple întreaga biserică. Freșcele și picturile din cupolă surprind scene biblice realizate cu o atenție uimitoare la detalii. Altarele laterale sunt împodobite cu statui, structuri aurite și sculpturi delicate, fiecare cu o poveste proprie. Pereții și coloanele sunt decorați cu motive florale și elemente geometrice baroce, creând o atmosferă caldă și grandioasă. Lumina naturală, care pătrunde prin vitralii, accentuează culorile bogate ale freșcelor și ale decorurilor. Magia târgurilor de Crăciun din Innsbruck începe de obicei din mijlocul lunii noiembrie până înainte de Crăciun. Unele piețe sunt deschise până în 6 ianuarie și transformă orașul într-un bas festiv cu lumini și miros de vin fiert. Noi am vizitat târgul din Maria Theresienstraße, un târg mai modern, plin de lumini spectaculoase, brazi împodobiți și o atmosferă perfectă pentru shopping de sezon sau o plimbare de seară, cu vin fiert și priveliști frumoase. Este un loc minunat pentru cadouri handmade, idei de suveniruri și pentru a te bucura de spiritul sărbătorilor. Dacă îți place atmosfera de sărbătoare combinată cu peisaje alpine și o arhitectură istorică impresionantă, Târgul de Crăciun din Innsbruck e una dintre cele mai frumoase experiențe de iarnă din Europa. De menționat este că în perioada noiembrie-decembrie vei găsi 3 sau 4 târguri de Crăciun mai tradiționale și frumoase. Trebuie să fii pregătit cu bani cash, deoarece comercianții nu acceptă card. Și dacă îți dorești să vizitezi un târg mai spectaculos, poți vizita târgul Hungerburg Christmas Market, la o altitudine mai mare, la care ajungi cu funicularul Nordkette. Vei găsi un târg mic, dar fermecător, cu panorame superbe asupra orașului și munților. Perfect pentru o pauză liniștită de la aglomerația din oraș, disponibil în perioada noiembrie-decembrie. Vă mulțumim că ne vizionați!
Vă dorim un an nou prosper și vă așteptăm în următorul vlog.